ce faceți, mă? Nu vă era dor de un clip din ăsta în care ne minunăm împreună de alți oameni care consumă sau mănâncă un singur tip de mâncare? Personal, nu. Dar am găsit o femeie, pentru că de data asta avem parte de o femeie care mănâncă un singur tip de mâncare timp de 30 de ani, și anume mănâncă cartofi cu cașcaval. Doar cartofi cu cașcaval. În trecut i-am văzut și pe oamenii aia care tot așa, unul dintre ei mânca pizza de vreo 30 de ani la fel și altul mânca doar burger. Bine, mai era și femeia aia care mânca doar pietre. Și am zis totuși să facem egalitate, așa că astăzi este pe bază tot de femei. Hai să o vedem pe femeia asta, sau mai bine spus, cum arată o femeie care mănâncă sau a mâncat cartofi cu cașcaval timp de 30 de ani. 34-year-old Kelly eats nothing but cheesy potatoes morning, noon, and night. I love cheese and potatoes. It's ooey gooey and just yum yum yummy. Da, la prima vedere, n-o să vă mint, nu arată de parcă ar consuma un singur tip de mâncare, arată de parcă ar consuma toate tipurile de mâncare. Că tot mi-ați dat câțiva dintre voi mesaj pe Instagram, căci că să fac ceva special de Halloween. Păi deja clipul ăsta mi se pare că se încadrează acolo. Cu tantia asta poți să te înveleși la iarnă, că și așa, na, în București mai greu cu apa caldă și cu căldura, așa că o folosești pe tantia asta pe post de plapumă. Bine, singura problemă ar fi doar când se bășește. Voi vă dați seama cum pute, frățioare, de la cartofia cu cașcaval, cred că-ți sparge nasul direct. Dacă o prinzi în lift și să scapă acolo, păi ești nebun, ajungi sus, dar leșinat. Bine, chiar și dacă se urcă singură în lift, îi zice liftul, urcați-vă pe rând. Glumele astea sunt mai prăjite decât cartofii ei. Each and every day, Kelly eats a minimum of 8 potatoes and 4 cups of cheese, amounting to a whopping 8,000 calories and 176 grams of fat a day. When I eat cheesy potatoes, I mean, it instantly puts a smile on my face. Când mănâncă cartofi cu cașcaval, pur și simplu îi se pune un zâmbet pe față. Și 5 kg în plus. Voi vă dați seama dacă tantia asta face niște poze de grup și la care alege să facă pozele zice cheese înainte să facă poza, că îi se face instant foame. Și eu nu înțeleg dacă mănâncă cartofii mereu cu cașcaval, adică simplu nu poate să-i mănânce fără cașcaval. Sau e cam micul cu muștar, că dacă n-ai muștar, ce rost mai are să mănânci mici? Poate așa se aplică și aici. Dacă n-ai cașcaval, ce rost mai are să mănânci cartofi, nu? Nu vreau să-mi imaginez ce se întâmplă dacă mănâncă femeia asta, de exemplu, o roșie după 30 de ani. Voi vă dați seama că, nu știu, crede organismul că e tehnologie extraterestră direct, adică, băi, ești nebun, există și altceva? My mom told them that I don't like ham and eggs. They made me eat them and I threw it up all over the table. Since that time, my diet has consisted of cheese and potatoes every meal, breakfast, lunch and dinner for probably 30 years. Can I get 3 orders of french fries and can I have cheese put on those fries? I won't eat at work. I'll go through a drive-thru at lunchtime. I don't really eat in front of other people. I don't really want people to know how much I'm consuming. E surprinzător și de apreciat totuși că folosește tacâmuri. Nu mă așteptam. Și ci că nu obișnuiește să mănânce în fața oamenilor. Deci bănuiesc că ăla care o filma este extraterestru, că altfel nu-mi explic. Și ce mă surprinde și mai tare pe lângă faptul că folosește tacâmuri este că femeia asta are soț. Acum mă veți întreba, cine dracu ar sta cu asta? Exact. Me and Kelly, we've been married 7 years. You're cooking me. I'm out of here. When Patrick's cooking, I'm usually in the living room watching TV because I don't even like being in the kitchen. Deci omul ăsta este un erou sau un nebun, una din două. Și oamenii aparent sunt căsătoriți de 7 ani. Întrebarea mea e ce a văzut la ea. Că na, de văzut cu siguranță a văzut-o. Că n-ai cum să nu observi, adică na. Dar ce a văzut? Asta este întrebarea de fapt. Kelly can't stand to smell or even touch most foods, especially vegetables. Well, I want you to try this because it's a green vegetable. Every time I've tried to cook her a little something extra, she just refuses. Just try a little taste. I can't. Râdem noi, glumim acum, dar este clar că are o problemă mai mult psihică și nu este de glumit cu chestii de genul. Eu glumesc că sunt prost și nu mă pot abține. Dar sunt destul de mulți oameni, inclusiv eu, care obișnuiesc să nu încerce foarte des mâncăruri noi. Chestia e că indiferent cât de mult îți place un lucru, fie el material, poate o casă, poate o mașină sau habar n-am un job sau, nu știu, un hobby sau în cazul ăsta un anumit tip de mâncare, până la un moment dat te saturi și vrei să încerci chestii noi pentru că devine super boring. Cam așa funcționăm în general, dar nu și femeia asta aparent. Femeia asta timp de 30 de ani încă continuă să mănânce cartofi cu cașcaval, ceea ce, hei, na, măcar știi că dacă te enervează și vrei să o faci să plângă, îi arăți varza de Bruxelles. Varza de Bruxelles cred că funcționează pe post de criptonită pentru ea. Ăsta nici bine nu i-a arătat-o și a început să plângă. Chiar atât de rea să fie varza de Bruxelles, mă? Nu știu ce să zic, adevărul e că nici eu n-am încercat, dar să continuăm totuși. Over the last decade, Kelly's freaky eating has caused her to gain over 150 pounds. It's taken a serious toll on her marriage,
and her health. My energy level, honestly, is like slim to none. I am headed for the grave if I don't change my ways. În ultimii 10 ani, femeia s-a îngrășat 68 de kilograme și observ că și ea este conștientă că dacă nu-și schimbă dieta curând, o să-i bată moarte la ușă. Dar stați liniștiți că apare JJ Virgin și rezolvă problema. JJ Virgin, asta este un fel de Mr. Proper, cum fluier la ăla și apare, așa și la asta, mănânci prost și apare. I'm JJ Virgin. Hi. I'm a certified nutrition specialist and a certified health and fitness specialist. Can we chat with you a bit? Sure. Come on out. Sure. When JJ and Dr. Dow walked up, I didn't know what to think. It kind of startled me. Why do you eat in secret in an alley? I don't want people to know what I eat. I'm ashamed of it. Mm-hmm. How has this impacted your health? Eee, cum dracu să influențeze cartofii cu cașcava sănătatea timp de 30 de ani mâncați zilnic de 3 ori pe zi? E sănătoasă tun? Foarte bună întrebare, e ca și cum aș întreba eu un om de pe stradă, un homeless, dacă este bucuros că n-are casă. Ce o să-mi zică? Da, frate, mă distrez de minune. I am so worried about it. I know your husband's worried about it. And I also see that you know that the french fries and the cheese is actually increasing your risk of those things, but you don't know how to change it, is that right? Do you want to change it? I want to change it. Eu nu înțeleg un lucru, dacă femeia într-adevăr vrea să-și schimbe dieta și o zice destul de convingător și cu lacrimi în ochi, de ce nu o face pur și simplu? Pur și simplu nu o mai face, este atât de simplu, la fel și cu țigările, la fel și cu alcoolul, la fel și cu mâncarea proastă. Dacă ești dispus 100% să renunți la ele sau să mai reduci din ele, poți să o faci și singur, nu ai nevoie de nu știu ce nutriționiști sau nu știu de ce experți care probabil o să-ți ceară foarte mulți bani pentru chestia asta. Sigur, ai o motivație în plus în momentul în care cineva stă acolo mereu lângă tine și se asigură că mănânci cum trebuie și așa mai departe. Dar asta nu înseamnă că nu te poți motiva și singur dacă într-adevăr vrei să slăbești sau dacă într-adevăr vrei să te lași de țigări sau chestii de genul. Și ce mi se pare fabulos că au pus-o să ridice sacul cu cașcaval și să-l toarne peste cartofi. Zici că face ceva incantații, ceva vrăji. 120 pounds of cheese. Each of those bags represents a month's worth of cheese for you. What I'd like you to do is pick one of those up and pour it onto the potatoes. Lifting the bag, it was heavy. Oh my God. 30 pounds. It's sinking in that I do actually consume this much cheese and it's gut-wrenching. Dacă treaba asta se întâmpla în România, o duceau și la preot să se lepede de cartofii cu cașcaval. Te lepezi de cartofii cu cașcaval! The stakes for Kelly are high. She's got to change now. I thought I was healthy. I just thought I was just overweight. You're morbidly obese. You've got metabolic syndrome. You are in no way healthy. I-au făcut și analizele aparent și mi se pare destul de amuzant cum i-a zis asta JJ Virgin pe față că este obeză și că are sindromul metabolic, care reprezintă o categorie de boli care se produc împreună și care cresc riscul de boli cardiovasculare, accident vascular cerebral și diabet de tip 2. E uimitor cât de deștept poți să fii cu Google în față, nu? Și oamenii s-au gândit să înceapă ușor și pentru început i-au făcut un burrito, mă rog, 4 la număr, iar unul dintre el este normal cu cartofi și cașcaval cum mănâncă de ea de obicei, cum este obișnuită. Dar în ceilalți 3 au mai adăugat legume, de la roșii, la ardei, la salată. What I'm used to. Normal. Each burrito has cheesy potatoes and then we've added in a new food to it. One down. I was getting more concerned because I figure we're going to get heavier and heavier into the different foods. Look in there. That's a new color for you. That's green. How do you do this? Hey, ce să vezi? Nu a murit de la salată, cine ar fi crezut? Și oamenii au luat-o treptat, au pus-o să facă și puțină mișcare, dar ce mi se pare fabulos că au pus-o să care și sacul de cartofi în brațe. I had Kelly carry a 10-pound bag of potatoes because I wanted her to really feel the weight of her cheesy potato habit. You're holding 10 pounds of potatoes, but in reality, Kelly, you've got over 100 pounds of fat that you stored because of eating those potatoes. Și ușor, ușor mai încearcă și chestii, a încercat și broccoli, bine, tot cu cașcaval și după ce l-a mâncat, a mâncat și cartofi cu cașcaval, că de ce nu? Totuși, în filmarea asta pare că se ține de puțină mișcare în fiecare zi și mai încearcă și chestii noi. Și într-un fel e bine, pentru că treptat se iau lucrurile astea, nu trebuie să le oprești brusc. Doar în cazuri extreme ești nevoit să le oprești brusc, dar cel mai bine este să o iei treptat, nu trebuie să le oprești deodată. Și ce să vezi, la final am
mâncat și salată verde cu piept de pui și pare că i-a plăcut. Și cum am mai zis în majoritatea clipurilor de genul, nu știu cât de reale sunt, dar cu siguranță există oameni acolo care sunt dependenți de un anumit tip de mâncare. Poate nu sunt chiar ei din filmare și poate aici joacă doar un rol. Dar undeva acolo, cu siguranță, există oameni de genul. Dar, da, cam atât și cu videoul ăsta, trecând și peste glumele mele proaste ca o concluzie, aparent nimic nu este imposibil, trebuie doar să vrei, să scoți sau să adaugi lucruri noi în viața ta. Și cam atât, o să închid aici, ce să zic, hai cu share-ul la pe Instagram, un subscribe la canal dacă sunteți noi și să aprindeți notificările dacă încă n-ați făcut-o și noi ne auzim data viitoare.